suntem la Austro Spectrum, una dintre cele mai mari săli de spectacole din Oslo, în orice caz cea mai mare din Oslo. O sală sau polivalentă, îi putem spune, dar în general pentru spectacole. E ceremonia pentru cei care au primit cetățenia norvegiană. Am fost invitați de un cuplu sau de o familie prietenă cu noi, Gigel și Mona. Și eu personal n-am avut ocazia să particip la așa ceva, iar când Ange a primit cetățenia era în pandemie, ocazie frumoasă și sperăm să fie o zi faină. Când a primit cetățenia? 2021? 2022. Și atunci n-am avut ocazia să venim aici, așa? Pentru că am fost plecați în România. Am fost plecați în România atunci, chiar după pandemie. Acum, în reluare, îmi sărbătoresc și obținerea cetățeniei norvegiene. A fost bine. Întrebarea pentru cetățenia turcă. Câteodată vorbim turcă între noi, că nu ne înțelegem. Merită să-ți iei cetățenia norvegiană sau nu? Dacă să vorbești mai tare. Dacă te gândești să îți petreci viața aici în Norvegia, până la adânci bătrânețe și dincolo, atunci e bine să ai cetățenia norvegiană. Eu cred personal că faptul că am acceptat cetățenia norvegiană mă face mai complet. Mi-am păstrat cetățenia română și am primit-o și pe cea norvegiană. Trăiesc în țara asta, sunt român, da, dar am și dobândit niște drepturi. Muncind aici, plătind impozite, trăind aici, am dobândit dreptul de a purta un pașaport norvegian. Și e un lucru pe care am dobândit, care e al meu. Eu cred că conjunctura în care trăim în secolul ăsta și perioada aceasta în care trăim poate să fie determinantă în multe feluri. Când a venit pandemia, am văzut câte probleme au avut cei care ori n-au avut număr personal, ori n-au avut rezidență deloc, ori n-au putut să intre, ori n-au putut să lucreze, ori au avut numai din number și n-au putut intra și așa mai departe. Deci nu știm niciodată ce se poate întâmpla în marea conjunctură mondială. Pentru unii, cetățenia sau dobândirea cetățeniei norvegiene ar putea însemna și o siguranță în plus, că ești protejat pe teritoriul unei țări al cărui cetățean ești, a cărui cetățenie ai dobândit-o și care are o anumită responsabilitate față de tine în cazul în care ți se întâmplă ceva. În rest, și ai aceleași drepturi cum le are orice norvegian, dreptul la vot, dreptul la fi ales, dreptul de a alege, ai dreptul de a primi o pensie și de a, ca asta oricum o primești abia după 5 ani. Deci oricum ți-ai dobândit dreptul și la pensie minimă și la alte lucruri odată ce ai muncit aici, ai participat cot la cot cu ceilalți norvegieni la bunul comun. Pentru că societatea norvegiană, de fapt, este foarte mult despre asta, despre binele comun, despre bunul comun, despre ceea ce facem și producem unii pentru alții. De asta ei plătesc impozite, de asta li se pare foarte normal să aibă pută parte la medic, ca toți să aibă acces la medic, la asistență socială și așa mai departe. Eu mă gândesc numai la faptul că dacă nu știi ce se întâmplă peste o zi, peste 2, peste o lună, peste un an, de unde știi ce se întâmplă peste 5, peste 10, ai copii mici, copiii îți cresc aici, se vor căsători aici, vor munci aici. Și atunci s-ar putea să nu mai aibă sens să te întorci singur în România, într-o Românie pe care poate nu o să mai recunoști. Cum te mai adaptezi acolo? Eu cred că avea cetățenia norvegiană nu exclude pe cea română. Nu poți să trăiești foarte bine și aici, și în România, indiferent, tocmai pentru că nu știi ce-ți aduce viitorul, tocmai pentru că nu știi ce se întâmplă, consider că este o măsură de siguranță în plus și care nu te costă nu știu ce mult. Să înveți limba. Trebuie să înveți limba și să ai câteva noțiuni de cunoștințe sociale elementare, pentru că Angie îi place să mă întrerupă. Scuze. Dar ideea este că nu ai nevoie de prea mult ca să, odată ce ai făcut ce era mai important, odată ce ai muncit, odată ce ai făcut acel efort, ți-ai dobândit un drept. Și dacă ai dobândit un drept,
poți face uz de el. Cu acel drept vin și obligații și alte drepturi. Și una din obligații este cea de a fi cetățean, de a îți asuma responsabilitatea de cetățean al unei țări. Poate că nu te-ai gândit așa de mult ce înseamnă să îți asumi responsabilitatea de cetățean român, dar se poate învăța și asta și poate că spune bine să stai să te gândești, băi, care e responsabilitatea mea ca cetățean român și ce responsabilități am ca cetățean norvegian, pe lângă drepturi, pentru că întotdeauna acolo unde sunt drepturi există și obligații, acolo unde ai posibilități, acolo sunt și provocări. Dar, după părerea mea, este cu siguranță un lucru bun. Oricum, e un fapt fericit că din 2020 parcă ai voie să ai două cetățenii, dublă cetățenie, deci asta, faptul că primești cetățenia norvegiană sau că îți depui dosarul să obții cetățenia norvegiană, nu înseamnă că trebuie neapărat să renunți la cetățenia română. A fost o aberație să nu poți să ai două cetățenii deodată. Nu știu care a fost, sincer, există cu siguranță un motiv pentru care norvegienii au vrut să renunțe la cetățenia inițială. Asta a creat o grămadă de probleme. S-au cumințit și au văzut că au greșit, au reparat greșeala. Deci acum poți să ai și 2 și 3 cetățenii, nu mai interesează pe nimeni. Nye norske statsborgere, gratulerer med dagen. Velkommen skal dere alle være til denne seremonien, en høytidelig markering og feiring av det nye statsborgerskapet. Og ønske dere velkommen som en del av det norske fellesskapet oppleves som ekstra viktig i den urolige tiden vi har. Mange føler på usikkerhet og frykt som følge av krig rundt i verden, også i Europa, hvor ukrainerne slåss for sin frihet. Jeg håper at dere føler på fellesskapet og kjenner på den varme velkomsten når vi nå feirer alle de nye statsborgerne i Østfold, Buskerud, Oslo og Akershus. Dere som har blitt norske statsborgere, har alle forskjellig historie. Noen har flyktet fra krig og sult. Andre har bodd lenge i Norge og ventet på å kunne få dobbelt statsborgerskap, beholde det opprinnelig samtidig med det norske, mens andre kom til Norge på grunn av kjærligheten. Med statsborgerskapet så følger det nye rettigheter og plikter. Delta og bidra. Dere bringer med dere ulik erfaring, kultur og tradisjoner. Dere er med på å gjøre det norske samfunnet mer mangfoldig og rikere. På vegne av statsforvalteren i Østfold, Buskerud, Oslo og Akershus, så håper jeg at dere får en minnerik markering. Så utrolig hyggelig å få spille for dere i dag. Vi er Uld. Gratulerer så mye med dagen. Vi håper dere koser dere masse. Som norsk statsborger Tusen takk, nå kan dere sette den. Vi er Kygo barnekor, og fra Kygo kultur i Gamle Oslo. Vi er her for å feire dere som har fått norsk statsborgerskap. Tusen takk for fremmøte
alle sammen og ønsker dere en riktig vel hjem. Takk.